Da, bună seara și bine v-am găsit. Sunteți la TV Buzău, la a patra putere, fiind luni. Îl avem ca invitat pentru o analiză pertinentă, ca de obicei, pe domn profesor Mircea Costache. Bună seara, bine ați revenit, domn profesor. Bine v-am găsit. Faceți o pauză de construcție acasă și veniți aici să ce, până la urmă? Ce dispoziție aveți? Ca să știu. Eu știu dacă tu ai zis de e vorba colegul nostru Costică. comentarii să prestați fără bani. pertinente, Chiar așa. opinii impertinente față de unii alții. Așa, îmi pare că Dar dacă v-am plătit, domn profesor, ați fi mai dur? Sincer. Voi dacă m-ați plătit, ați putea să mă stricați, pentru că banii au stricat pe mulți români. Deci nu vă plătim pentru că nu vrem să vă stricăm. Ca să rămână un om moral și vertical. Deci mai puțini bani așa. În afară de faptul că eu fac această muncă voluntară obligatorie din punctul meu de vedere pentru un scop foarte precis. Pe o perioadă de timp vreau să comunic cu cetățenii, cu concetățenii noștri, să fac un schimb de idei, să-i ascult, să mă asculte și să spun și eu ce gândesc în ideea de a ne ridica nivelul de conștiință civică. Domn profesor, începem așa cu o întrebare. Care vi se pare cel mai important eveniment din ultimele zile? Păi, evenimentele au fost pentru foarte mulți concetățeni de-ai noștri. Bacalaureatul, urmează înscrierea la facultăți. Foarte mulți oameni sunt în zona asta interesați. Alții s-au înscris deja la șomaj. Foarte, foarte mulți. Caz trist pentru societatea românească să ai atâtea generații de absolvenți pe care îi pregătești asidu, zi de zi, unii fac și meditații, plătesc părinții, se străduiesc și elevii, se zbat încă profesorii și să dăm generații bune ca să obținem generații cât mai valoroase de șomeri. Pentru că se ne duc și se înscriu la șomaj, ai văzut. Da. Bun, chiar ați atins. O să vorbim și despre bacalaureat și despre faptul că rata șomajului la nivelul județului crește odată cu înscrierea în evidențe a absolvenților, noilor absolvenți. Aș dori să începem totuși cu o problemă repetitivă, să zicem, de la secția UPU, Unitatea de Primiri Urgențe a Spitalului Județean. Zilele trecute, zilele acestea mai bine zis, a apărut o informație potrivit căreia chiar șefa secției, doamna doctor Alina Dăscăleanu, ar urma să-și dea demisia. Ar urma să plece la un alt spital în Bârlad. Lucru pe care l-am auzit de mai mult timp, dar nu materializat printr-o demisie depusă la secretaria și așa mai departe. Lucru care înțeleg că nu s-a făcut până în momentul de față, fiind în concediu medical. Pe fondul acestor discuții au apărut informații în presă și ulterior conducerea Spitalului Județean, prin purtătorul de cuvânt, a precizat că nu s-a pus totuși problema că ar pleca. Există nemulțumire în continuare. Iar nemulțumirile astea, care datează de ani de zile la UPU, pentru că acolo există o criză de medici urgentiști, nemulțumirile astea pornesc din faptul că nu fac față medicii de gardă la UPU. Și așa sunt nemulțumiri din partea pacienților, mai ales a aparținătorilor, care sună la presă: domnule, stăm de azi dimineață, stăm aici, nu ne bagă nimeni în seamă. 7 ore să stăm. Nu ne bagă nimeni în seamă, ce se întâmplă, zici că n-au medic. Există medic în permanență acolo, nu există să se întâmple să nu fie un medic de gardă. Nu văd din partea autorităților nici acum, și poate cu ocazia asta vedem vreo zbatere, ceva de genul ăsta, a autorităților, pentru a rezolva oarecum criza asta continuă, care dăunează, domnule, din multe puncte de vedere. Nu e vorba de un singur medic acolo, pentru că nu numai unitatea de primiri urgențe suferă de lipsă de personal, de specialitate. Tu spui că nu există să nu fii un medic. Acolo nu trebuie orice medic. Acolo trebuie medic urgentist specializat în medicină de urgență. Da. Care nu este o
specialitate ușor de suplinit cu un medic de familie sau cu acolo. Care are cursuri de... Are o anumită specializare. Peste tot nu poți să te duci să te tratezi de oase la medicul de ochi. Nu poți să te duci la oftalmolog cu probleme cardiace. Sunt specializări, că e vorba de sănătate, de tezaurul cel mai scump, de viața omului. Deci nu e vorba de o criză de medici numai la unitatea de primiri urgențe, ci în spitalul județean. Dar vreau să vorbim în particular. Lipsește radiolog, cardiolog, urolog, oncolog, neurolog. Deci sunt secții descoperite total. Te duci acolo și oamenii fac ce pot, dar nu atât baza materială, atât dotările, dar mai ales omul care sfințește locul, lipsește. De ce lipsește? Pentru că medicina, învățământul superior medical, produce an de an generații în centre mari, București, Iași, Cluj, Timișoara, Târgu Mureș, Constanța, dar cu toate că noi cheltuim sume importante, cam 200.000 de euro ca să produci un medic. Îți dai seama că fiecare student trebuie să găsească în laborator fibra de mușchi sau articulația sau tendonul, ceva pregătit de cineva, de laboranți, de oameni de specialitate. Acolo trebuie să-ți intre profesori, șef de lucrări pentru laborator. Acolo trebuie să ai dotări. Acolo trebuie să meargă lumina, căldura, apa și toate condiții. Trebuie să ai condiții de locuit, de masă. Toate elementele acestea, suportate de noi, de cetățeni, în învățământul de stat, pentru că există încă și locuri, mai există și locuri bugetate, plătite de statul român. Cheltuim sume importante ca să producem un medic și după aceea nu suntem în stare să-l ținem, să duce în afară la un salariu mai bun și la un respect acordat persoanei lui și la condiții mai bune din punct de vedere al dotărilor. Sau aici în domeniul privat. Adică rămân în țară în domeniul privat. În domeniul privat. Dar hai că și domeniul privat este deschis tot unor categorii de public. Chiar dacă cu eforturi financiare mari pentru sănătate, oamenii fac sacrificii pentru că n-au încotro. Pentru că s-a văzut această stare de lucruri, eu nu sunt pus să laud pe cineva, pentru că nici nu-i de laudă, sunt durere ale societății românești. Un parlamentar buzoian pe care îl cunoști bine și care a mai fost și în studio la tine, m-a întrebat, dom'le, ce putem face? Ce să facem? Pentru că situația este gravă și nu face nimeni nimica, iar noua lege propusă de ministrul Bănicioiu, prin care li se dă voie să practice și în regim privat, în afara programului, medicii, în infrastructura de stat, în spital, dar în afara programului. În ambulatoriu. Așa, nu. În spital, dar în afara programului, privat. În regim privat. În regim privat, da. Așa, ca să-și completeze, pe de o parte, veniturile, fără să atenteze la bugetul statului, muncind în plus, și ca să acopere nevoile crescânde ale populației care au dreptul legal și constituțional la îngrijirea sănătății. Ce mai putem face? Că nu e suficient. Căutările astea nu au dus la nimic. Oamenii pleacă în continuare. Și medici de bună calitate. Vorbeam nu de mult cu doctorul Bislicianu, care a plecat deja în Franța. Și pleacă mereu. Fiecare pentru condiții mai bune, pentru că nu pot fi condamnați la locul de muncă aici, dacă situația se degradează pe zi ce trece. Așa s-a ajuns la o lipsă de medici, așa s-a adus la o supraaglomerare a spitalelor, a unităților de primiri urgențe în special, dar și a secțiilor. Așa s-a ajuns la scăderea calității actului medical. Și ne-am sfătuit, am întrebat pe unii, pe alții, am abordat președinta Sindicatului Sanitas de la Buzău, Mariana Munteanu, să văd un om implicat acolo, cum vede, fostul manager Drăghici. Omul e chiar el bolnav, în concediu medical. Vedeți că ajung și ei să-și degradeze starea de sănătate lucrând în condiții improprii și într-un stres continuu. Am întrebat în stânga și în dreapta. Am vorbit cu președintele Sindicatului Sanitas pe țară,
domnule, cum o vezi? Noi avem o frământare, am vrea să facem un proiect de lege, să încercăm ceva. Și am ajuns la o concluzie, ideea o aveam, dar a trebuit să ne verificăm, să ne documentăm și am făcut un proiect de lege care va fi depus, acum e vacanță parlamentară, nu poate fi decât la 1 septembrie. Sperăm că va trece, că va fi îmbunătățit, că au voie să depună amendamente, dacă noi n-am găsit formula cea mai bună, dar ideea de bază ar fi aceasta. Pe lângă salariul pe care îl au ei asigurat de Ministerul Sănătății, atât cât e, pe lângă, dacă le va da voie legea și unii vor fi sau nu solicitați să lucreze în afara programului, în regim privat, nu alege bănicioiul. Vreau să lansăm un fel de competiție între consiliile județene, administrațiile locale, ca din bugetul local, să nu mai dezăpezim cu 3 milioane de euro la Buzău, 3,2. Poate facem cu 2 treaba asta și 1 milion să folosim în alte scopuri. Să nu mai, știu eu, tocăm banii pe la asfalt, Angeli, și pe la, știi pe unde. Să risipim banii. Să nu mai risipim, să fim mai economi, mai atenți cu banul public și să creăm resurse pentru acordarea de stimulente, în baza legii, le dăm lege, sper să treacă, Consiliul Județean să aloce anual și din suma anuală aprobată, lunar, o sumă de bani care să fie distribuită în acord cu Consiliul de Administrație din care face parte și Consiliul Județean. Da. Chiar prin secretarul Consiliului Județean, care este un om serios. Așa, ca președinte, sigur că da. Și să găsim o soluție în funcție de performanță, de profesionalism, de solicitudine, de toți factorii care concură la adică să fie stabilite anumite criterii. La calitatea actului medical, stimulente, pe lângă salariu, pe lângă alte surse, din partea Consiliului Județean, stimulente bănești și contribuții mai substanțiale la dotări. În așa fel încât condiții mai bune de lucru caută în altă parte să aibă la noi, salarii mai bune caută în altă parte să aibă la noi, în așa fel încât cetățeanul român să aibă doctorii lui în țara lui și în județul lui. Pentru că cei mai mulți de nevoie n-ai urolog, fuga la București, n-ai oncolog, la București, n-ai și tot așa și se sufocă și Bucureștiul ca să absoarbă toate lipsurile medicale și de încadrare cu personal din țară. Legea e făcută, eu zic că la câtă pricepere am expunerea de motive și toate normele metodologice de redactare a unui asemenea act normativ, normele de tehnică legislativă sunt respectate și poate reușim, dacă n-au făcut-o unii de la Migidia sau de la Bihor, să o facă unii de la Buzău. Să încercăm ceva, pentru că de plâns așa unii către alții, să încercăm să facem ceva. Senatorul Popa o să o depună și o să vedem ce urmează. Da, bun. Bacalaureatul. Noi avem la Buzău procent de peste 70%, cu mai bine de 10% mai mare față de cel înregistrat anul trecut. De asemenea, dacă mergem și ne uităm la medii, mediile sunt mult mai mari decât cele de anul trecut. Da, notele la discipline la fel, da, mai mari la română, da, și la matematică. Anul trecut în Buzău parcă au fost mai multe medii de 10 la bacalaureat. Da, bine, acum dacă mergem la da, la vârf, da, au fost și medii de 10. Anul ăsta nu avem medii de 10. Vreau să spun părerea unora care s-ar putea să nu fie departe de realitate. Noi ne raportăm aici la liceile de vârf, la Colegiul Național HDO, care are un prestigiu și an de an și o bază de selecție din tot județul și uneori chiar și din afara județului, așa, are un standard. Dar vorbind în general, se spune că am obținut note mai mari și obținem din ce în ce note mai mari la bacalaureat, pe măsură ce scade nivelul real de pregătire al generațiilor de elevi. Nivelul scade ca pregătire generală și notele cresc. De ce? Se obișnuiește cu mass media și cu alți factori să se repeadă imediat la gâtul ministerului rezultate slabe la bacalaureat. Uite, numai atât au luat cu tare. Afară, demisia. Și atunci oamenii inteligenți dau subiecte. Nu e așa, Popescule, că pământul e rotund? Apare Marius Chicoș Rostogan. Popescule, spune-ne tu doar ce iaște gramatica. Gramatica iaște că doar nu este vreun lucru mare. Deci, undeva ne cam furăm căciula.
asta e realitatea. Și vom observa cu toții că nivelul general scade, deși față de alte state și exigențele sunt destul de mari, manualele, programele supraîncărcate. Stufoase. Supraîncărcate cu balast informațional. Să o iei mereu de la cronicari, să o iei mereu de la primul semn pe pereții peșterii, să o iei mereu de la, în loc să te legi de strict de necesitățile imediate de formare și de instruire. Deci s-a anunțat mereu că vom scoate manuale noi, într-o viziune nouă, într-o concepție nouă. Nu. Concursul ăla de manuale a fost tot un fel de a favoriza clientela proprie, manualul lucutare și alucutare e la editura cutare. Îi dai noștri, că așa. Da. Bun. Nu am reușit să avem un învățământ adaptat momentului în care se află țara, economia românească și lumea. Avem o remanență, avem o rămânere în urmă din punct de vedere conceptual. Probabil că se vor rezolva unele dintre probleme, dar cea mai gravă rămâne că oricât de bune manuale am avea până la urmă, oricât de judicioase și de bine fundamentate ar fi programele, după care se redactează programarii caracter de lege și după aia se fac manualele. Oricât de bune ar fi instrumentele, auxiliarele didactice, mediul, mobilierul, ceilalți factori care concură, laboratoarele, așa, mai rămân două chestiuni. Din cauza salarizării execrabile și al unui management defectuos, am îndepărtat profesorii veritabili și oamenii de bună performanță, i-am îndepărtat de învățământ și am creat spațiu pentru oameni de mai slabă factură, care se intre la clasă în fața elevilor. Vă imaginați cei pe mediul rural, până la anumite nivele. Sunt oameni de pregătire precară care sunt profesori pe acolo, profesoare tineri, oameni fără experiență psihopedagogică, fără metodică, fără conținut științific solid, fără cultură generală strict necesară. Suferim din punct de vedere al atractivității unei valori umane la catedră, de personalități veritabile, pe de o parte, pe de altă parte, comanda socială. Dacă societatea, poți să produci bijuterii, poți să produci generații foarte bune, oameni viabili pentru industrie, pentru servicii, pentru finanțe, pentru economie, pentru toate domeniile, pentru cercetare științifică, pentru producție, servicii, meserii, așa, dacă nu ai capacitate de absorție, dacă nu există comanda socială, că așa se numește, care să absoarbă această forță de muncă, să zicem, bine calificată, atunci totul merge în gol. Și din cauza asta, probabil că neavând un management politico-administrativ performant, cu creare de locuri de muncă, cu o societate dinamică, cu o economie în dezvoltare, care să absoarbă forța de muncă produsă de învățământul nostru, atunci cele mai bune exemplare migrează în afară, sunt căutate, iar alții înghesuie rândul șomerilor. Și aici ajungem exact. Și la așa. Și din cauza asta nici nu mai simt unii nevoia să dea drumul la legea care e însertară, aprobată de mult, cu 6% din PIB-ul național alocat educației naționale. Și dimpotrivă mergem în continuare cu 3 și. A fost la Buzău acum, am găzduit Conferința Națională a Elevilor din România. Conferința Națională a Consiliului Național al Elevilor. Da. Bun. Adunarea asta generală, una din probleme puse de minți clipitoare, de elevi remarcabili, care le lipsește experiența de viață, că nu te naști... Da, dar sunt ancorați în problemele din sistem. Întrebarea întotdeauna a fost că au venit aici și fosta ministru Andronescu și alți miniștri și parlamentari și au vorbit cu ei. Întrebarea de bază. Când veți respecta legea celui 6% din PIB alocat educației naționale, ca să simțim și noi că avem în față oameni nu împovărați de nevoi, nu umbriți, nu cenușii și că toate cele necesare
ne asigură un învățământ performant, așa, ca să putem să sperăm în condiții concurențiale, într-o societate informațională, post-industrială, concurențială, așa să ne găsim un loc sub soare. Întrebarea a rămas și o repetă elevii, iar răspunsurile am impresia că nu au fost suficient de tranșante, pentru că nu există nici voința politică de alocare. Aici ajungem noi la voință, că dacă se dorea, Dom'le, dacă se dorea acest lucru, aveam 6% din PIB. Mihai, dacă ai avut voință politică să-i dai lui Stelu 168 de milioane de euro, să-i care e cu valizele, cu sacul, să împartă, să dai în câteva luni de zile, în același fel, pe fals, 3 miliarde și ceva de euro, n-ai avut bani pentru educația națională, n-ai bani pentru sănătate, lași medicii să migreze. Cineva de jos de tot din țara asta trebuie să trezească și să știe că de ei depinde să avem și conducere, care să știe care e popor în fața căruia dă socoteală, și conducere care să știe că trebuie să asigure sănătate, educație, căi rutiere, infrastructură, salarii, pensii, condiții de viață demne, într-o țară plină de resurse în care Dumnezeu ne-a dat munți de aur, metale rare, codri, podgorii, șesuri mănoase, tot cursuri de apă, regimul hidrografic și fondul funciar românesc trebuie să hrănească 84 de milioane de locuitori ai planetei, iar în morurile noastre 90% din produse sunt Olanda, Spania și alte. Și alte țări, nu mai vorbim pe alte planuri. Deci avem mult de lucru. În primul rând, cei pentru care plec eu de acasă să facă educație civică, să știe să nu mai valideze invalizi, să nu mai spună că sunt buni oamenii care nu au o pregătire și nici conștiință și nu sunt nici caractere și nici competențe. Deci noi trebuie să ne dumirim ca să nu mai avem miniștri de până mai ieri, Pogea, Riții, Plăcintă, Ingaș, un analfabet, branconeri și tot felul de figuri ciudate să fie miniștrii Guvernului României. Să terminăm cu această pleavă, să meargă în straturile unde le este locul în societate. Acolo trebuie noi să ne uităm la oameni, la caractere, să nu mai punem ștampila, cum am pus pe ăștia care nici n-au văzut Buzău vreodată, senatoarea de Buzău actuală, Doina Tudor, eu nu știu cine a votat-o, dacă a văzut-o în viața lui, dacă știu ce-i cu ea. Care au votat cu USL-ul. Cine e Erland Cocei? Cine toți veniți după la Arad, după Ilfov, după la Bară, de la Melodii Bar, de la... Să terminăm cu chestiunea asta, să ne trezim, dacă vrem să ne trezim, dacă nu, să dormim. Pentru că într-o bună zi eu o să întorc foaia și să spun ce frumos și ce bine este. Bravo! Ați ales idioți? Da, da, cel mai bine ați făcut. Și handicapați? Da, bravo! Să așteptați performanță de la ei și să vă fie mai bine. E o problemă la nivel de percepție până la urmă, din câte se vede, domn profesor, că unii oameni consideră că baletul ăsta al DNA are un rol de a filtra, de fapt, clasa politică. Dom'le, că a început să-și facă treaba, justiția, dom'le. Și noi doar trebuie să mergem la vot și ce rămâne, votăm. Mă rog, sau alegem din ce rămâne. Mă, Mihai, mă faci să mă repet, dar ce să facem? Tot repetându-ne vorba aia. Repetitio in integro. Repetitio est mater studiorum. Poate și reținem, dacă tot repetăm. Eu ți-am mai spus. In integrum. Eu ți-am mai spus și să repet, ce prostitutio in integrum? Aia nu e cu restituție integru, e o mare calamitate, că au aruncat banii la toți deșucheații și la toate leprele. Așa. Vine o vreme în care toate acumulările negative create cu mâna noastră ni se sparg în cap. Binele public pe care îl așteptăm noi de la unii nu poate să ne cadă în cap ca un meteorit. Așa, și într-o zi s-o duce mai bine când ne-a lovit ceva de sus în cap, ci numai gestul nostru, al fiecăruia în parte și al tuturor la un loc, de a ne orienta spre muncă, cinste, economie, competență, caractere, ca să putem să dăm o față nouă mersului societății românești. Dacă ne complacem să băltim așa, vom bălti mult și bine și vom suferi enorm. Și de sănătate, și de învățământ, și de calitatea produselor agroalimentare aduse de alții, infestate, îmbălsămate cu chimicale în loc să
avem producția noastră românească pe masă, așa care zace pe scaunul de la poartă, că nu vrea cineva să stimuleze și să câștige și producătorul român. Așa, e mult mai interesat să lase loc pe piața românească produselor străine. Deci când o să fim noi mai conștienți, fiecare în parte, vom avea și conduceri responsabile și un alt management pentru întreaga societate românească. Da. Bun, o să luăm o scurtă pauză de publicitate, după care ne continuăm discuția apropo de absolvenți. Mulți dintre ei, într-adevăr, și-au depus dosarul de șomaj. O parte vor... La Buzău am înțeles că vreo 1000 și ceva. Da, peste 1000. Bine, trebuie să fim și realiști, că mulți dintre ei se vor duce la facultate în toamnă. Dar rămân la fel de mulți, fără această posibilitate, mă rog, din diverse motive, și îngroașă în continuare rândurile șomerilor. O să discutăm despre acest subiect în continuare, dar după o scurtă pauză de publicitate. Bun, am revenit. A doua parte a emisiunii noastre în care discutăm alături de domnul profesor ultimele evenimente de la Buzău și nu numai. Vorbeam de examen de bacalaureat, un procent mai bun față de cel de anul trecut, dar procentul rămâne același de absolvenți care se duc și se înscriu la șomaj. Spuneam că sunt mai multe categorii, evident, sunt tineri care vor merge din toamnă la o unitate de învățământ superior și sunt, din păcate, mulți alții care vor fi nevoiți să rămână în Buzău și care o să îngroașe rândul șomerilor. O societate care nu e preocupată de progres, de demnitatea cetățeanului, de creare de locuri de muncă, de absorbirea, de folosirea potențialului uman de care dispune societatea la un moment dat, ajunge să plutească în derivă și să se amăgească a rezolva problemele din fiscalitate, din principii monetariste, mai scădem un zero, facem leu greu, ne păcălim pe noi. Radem 40 euro, noi am crescut o inflație la 120, la 200, la 500%, după aia am venit cu principii monetariste. Nu s-a mișcat un tractor în brazdă, nu s-a implementat în agricultură, nu s-a început reindustrializarea țării. Dacă ai dat industria la fer veche, înseamnă că pui ceva în loc. Trebuie să înceapă procesul de reindustrializare a țării. N-a început după 25 de ani, după un sfert de secol de la schimbare. Poate începe în viitoare 2500. Dar fără industrie, economie dinamică și performantă, nu ai. Așa. N-a venit nimeni cu o idee în industrie, n-a venit cu o idee cu un program bun în agricultură, n-a venit în alte domenii. Unde să se absoarbă forța de muncă? În afară de șomaj și în afară de a rezima primăria în așteptarea venitului minim garantat. Și asta e o societate bolnavă, care nu-și folosește judicios resursele. Ai petrol și gaze, îl exploatează OMV, Austria, ai mine de aur, Eurogold Corporation, ai avut flotă, navighează pe mările și oceanele lumii sub alt nume, toate vapoarele noastre sunt viabile. Așa, există un film care circulă pe internet cu vapoarele, numele lor vechi, Baraolt, numărul nou, Shanghai. Numărul vechi, știu eu, Cerna, numărul nou, Clavenes, altceva. Deci ai avut atâtea resurse pe care ți le-a dat Dumnezeu. Ai încă un fond funciar foarte bun. Suntem singura țară care am dat drumul orbește la vânzarea pământurilor către străini. Nimeni în lume nu-și vinde teritoriul național stropit cu sânge de... Bă, dacă te uiți pe la registrele agricole... La registrele agricole, dacă te uiți, ori e primit de străbunic la primul război mondial, ori e primit în urma celui de-al doilea război mondial, e primit cam de la... Cea mai mare suprafață este primită ori cu reformă agrară, ori prin participare la front. Nu-ți folosești resursele, nu-ți folosești atuurile, nu te străduiești să ai o politică internă coerentă și una externă ca să ai și tu demnitate în rândul statelor lumii și plutești în derivă, se întâmplă ce ni se întâmplă acum.
Eu vorbesc cu tine, tu vorbești cu mine. Sunt unii care ne ascultă, unii foarte mulți care mă înjură și au dreptate. Bravo! Așa. Și nu putem progresa. Eu pot să mă duc să-i arăt unuia ce am făcut la catedră și să aduc odată niște elevi să stăm de vorbă cu ei. Unii mai intră în direct, ai văzut? Așa. Pot să mă duc în cultură, să vezi nuclee artistice, oameni care că erau pictori, că erau graficieni, că erau, știu eu, păstrători ai folclorului în ansamblul Plaiul Buzăului, că erau cineamatori, că erau amatori de fotografie artistică, că erau la corul Lira, o altă chestiune foarte importantă pe care alții văd că nu o cultivă și nu o sprijină cât ar trebui. Sunt atâtea lucruri. Pe acolo au trecut toate trupele Teatrului Național, Teatrului Bulandra, Teatrului Notarat, Teatrului Giulești, Teatrului Mic, teatrele din țara asta. A fost și Filarmonica Radio-Televiziune Române, dirijată de Iosif Conta. Am păstorit lucruri care pot constitui un efort pentru a păstra ceea ce este de păstrat, ființa națională, tradiția, specificul, identitatea, a da aripi tinerilor în diferite să se afirme și în domeniul creației literare și a făcut o risipă, dând școală de la tablă, dând corectat lucrări, dând ce am făcut eu în cultură. Mi-am bătut capul și în Consiliul Local, în calitate de consilier și ce e acolo. Dacă vrem să povestim odată cam ce fel de bătălie am dat acolo, așa uneori de unul singur, așa și de unul singur am mai răsturnat câteodată căruța în drum, că știți, câteodată o măciucă la un cardioale le poate face să îndărpă toate, chiar dacă principiul democratic al majorității nu prea te ajută. Sau cu buturugă mică. Nu prea te ajută de unul singur. Principiul democratic al majorității mizează nu pe calitate, ci pe cantitate, pe numărul de mâini, pe numărul de opțiuni, da? Cine are opțiunea majoritară. Eu am mai reușit și de minoritate așa. Am dat lupte grele în legătură cu vânzarea cetului și cu recumpărarea lui, cu atâtea și atâtea singuri. Așa, unii nu m-au agreat absolut deloc, pentru că e greu să te lovească cineva în moalele capului și dacă se enervează mai tare, să se dezbrace de haina intelectuală și de rafinamentul lui cultural și să-ți tragă niște scuipați bine țintiți drept între ochi atunci când îi meriți. Așa că eu sunt destul... Dacă ați încurcat de un profesor, normal că... Dom'le, eu sunt destul de disgrațios. Un om deranjant. Eu sunt, și sunteți în continuare. Și deranjez în continuare. Da. Bun. Ce ar trebui să facă tinerii aceștia care nu prea găsesc locuri de muncă, să zicem? Au și ei... Stați înainte de a răspunde, ca să nu aștepte un telespectator prea mult. Da, bună seara! Bună seara, dumneavoastră, bună seara, domnul profesor. Bună seara! Bună seara, domnul Ivașcu. Domnul profesor, legat de aspectul acesta... Nu vă auzim. Legat de acest aspect, ca noi, cei de jos, să rezolvăm problema asta odată cu cei care ajung să ne conducă. Se aude? Alo? E o defecțiune în studio. Vă auzim cu mare dificultate. Da. Vă rog, domnul Ivașcu. Deci... Așa, acum vă auzim. Bună seara din nou. Bună seara. Da, legat de situația aceasta, că noi cei de jos să rezolvăm problema cu cei care ajung să ne conducă. Pe cei care îi votăm, se aude bine? Da. Să îi votăm pe cei care să ne conducă bine, să mergem mai departe. Dumneavoastră știți foarte bine cum acced cei care urmează să fie puși pe funcții în fiecare partid. De ce nu propunem, de exemplu, prin domnul senator Popa, o lege ca partidul care promovează acele persoane care au un trecut dubios să fie condamnate cumva să stea deoparte o perioadă. Pentru că eu, dacă doresc altcineva care nu are bani să ajungă într-un partid să candideze pe o funcție, deci oamenii care vor să facă ceva nu acced, domnul profesor. Nu au cum. Și știți bine că s-a petrecut acest lucru la toate partidele până acum și se va petrece și în continuare. Eu sunt la discuții cu anumite persoane
E același lucru. Păi știți, o să candideze domnul care este patron la firma nu știu care, că are bani, înțeles, nu? Democrația, ni se spune peste tot, că eu am bătut mult cu astfel de idei. Democrația, spun ăștia, care vor să ne educe în spirit democratic, înseamnă votul popular. Înseamnă oameni legitimați prin vot de către alegători, de către popor. Dacă un partid se dovedește de fiecare dată că a făcut o selecție a cadrelor din interior, numai după criterii de bani, de cine are gena infracțională mai antrenată la jaf, cine își creează resurse din combinații și din fraude, așa, și e dispus să dea bani la partid și să susțină campanii electorale și să-i mânjească și pe unii alții ca să fie propus cât mai sus pe listă și să fie dus în Senat, în Camera Deputaților, să fie făcut ministru, să fie făcut șef de autorități și agenții, să fie urcat pe culmi, așa, s-au propus aici în Consiliul Local, în funcție de consilier, de viceprimar, de primar, de președinte de Consiliul Județean. Dacă un partid face selecții de acest gen, singurul care, în condițiile statului democratic, care poate să amendeze și să îl învețe minte, este publicul, sunt alegătorii. Dom'le, nu ne plac fețele cu care veniți, când o să veniți cu elemente sănătoase, care să prezinte garanții de competență, de moralitate, de caractere, atunci veniți în fața noastră și vi votăm. Deocamdată nu. Și dacă nu-i găsesc nici pe lista lui ăla, că și ei au aceleași năravuri, și nici pe lui ăla, eu am propus odată și o să mai propun mereu, ca măcar odată, la un scrutin, nu contează la care, că e la prezidențiale, că e la parlamentare, că e la locale, că e la europarlamentare. Așa, odată, când nu ne plac oamenilor, pentru că s-au învățat să ne propună tot felul de figuri care de care mai ciudate, oameni fără trecut, oameni fără un CV, fără să fi făcut ceva în viața lor, să fie remarcat în comunitate, să aibă un prestigiu, nu știu ce, să fie trimiși în ranguri de înalți demnitari ai statului român. Oameni total ignoranți în probleme nu numai de administrație, ci care nu au ei virtuți de lideri și datele în codul genetic de a fi conducători eficienți ai unui domeniu sau altul al vieții. Când vedem că vin cu asemenea chestii, dom'le, nu ne ducem. De ce? Ne plimbăm pe stradă, dom'le, nu ne plac figurile cu care veniți. Ne-ați păcăle 25 de ani, cu tot felul de muhaiere, cu tot felul de figuri, care de care mai ciudate, de clienți ai pușcăriilor, de oameni care stau cu valiza după ușă pregătită pentru poarta albă și după aia vin și exercită în alte demnități publice. Deci, au văzut oamenii un an, 2, 3, 5, 7, 9, 15, 25. Ar cam fi momentul, și este unul dintre rosturile pentru care eu vin la televizor și pentru care dumneavoastră, domnul Ivașcu, intrați în direct să comunicați cu noi, din aceleași resorturi, așa, de a determina formațiunile să propună oameni viabili sau să ne educăm noi poporul, că în cazul în care vine un independent, cum a venit cu o geantă pe umăr, unul modest așa paci pe stradă, Mircea Diaconu, și a obținut la Buzău 15% și acum este parlamentar european, că așa a vrut poporul român. Nu l-au mai vrut partidele, nu l-au mai vrut niciunii, nici alții, dar l-a vrut poporul. Pentru că se pare totuși că noi n-am lătrat ani și ani de zile chiar degeaba. Și chiar din acest punct de vedere, eu vă felicit că intrați și vă spuneți punctele de vedere. Eu o să insist să-mi comunic ideile în continuare. Mihai va deschide studioul pe care noi l-am numit Tribună de Educație Civică, indiferent când facem cultură, când facem administrație, când ne referim la cultură, la învățământ, tot educație civică facem cu publicul nostru și poate reușim în interesul nostru, al tuturor, al vieții, al copiilor noștri, să aducem lucrurile mai aproape de normalitate în țara noastră. Domnul profesor, vă mulțumesc și vreau să vă spun că din discuțiile cu mulți buzoieni, să știți că mulți au început să evite televizorul. Atunci rămân slab informați și zic eu că în perioada alegerilor, și nu numai, ca și acum, televiziunile locale ar avea o mare responsabilitate, dacă și-o asumă, pentru că în momentul în care se află că anumite persoane dubioase vor să acceadă
la viitoarele alegeri pe anumite funcții să le arătăm punctele slabe pentru ca cetățeanul să afle cât de cât despre ce va fi vorba. Pentru că ne vom trezi iarăși la alegeri și vom avea surprizele pe care le-am avut până acum. Vă mulțumesc frumos! Mulțumim și noi de intervenție. Bun. Lucrurile astea au mai fost făcute și de presa locală și de presa centrală. În mai mult sau mai puțin. Bun, domnul profesor, suntem într-o mare criză de timp. Rămăsesem la faptul că avem acest absolvenți și anumite sfaturi, nu pentru ei, ce să facă? Nu găsesc locuri de muncă, unde încotro să o ia? Există și alternativa drumului propriu. Recunosc că n-am avut datele în codul genetic de a fi un întreprinzător, mai ales că și atunci când aveam imboldul, mi-am reprimat această pornire din cauza intuiției pe care o aveam, că felul cum e lăsată strâmb să se dezvolte clasa întreprinzătorilor, cu vândutul strungurile la fervechi, cu vândutul Macaraua, care trebuia să construiască blocuri la fervechi, cu stilul ăsta infracțional ca să creezi o clasă de întreprinzători bazată în special pe sifonarea banului public, pe penetrarea bugetului, pe distrugerea și pe vandalizarea sistemelor de irigație și a industriei și a tot ce s-a mai putut vinde și trafica, cum s-a creat în 1990, tot ce producea fabrica de geamuri într-o săptămână, satâre de vinete, oglinzi și ce era încărcat la sfârșit de săptămână, vinerea, în genți mari și cărate la turci. Deci, din furat, din fraudat, din distrugerea propriilor noastre locuri de muncă, unii au încercat, că așa li s-a creat lor, li s-a lăsat culoarul. I-a încurajat, au fost încurajați spre această zonă, să creăm o nouă clasă și noi să construim capitalismul prin fraudă, prin furt, prin jaf, prin evaziune fiscală, prin escrocherii. Așa, dacă era vorba să fim o societate sănătoasă și normală și să începem să facem pași individuali ca întreprinzători în deplină legalitate, fi sigur că eram primul. Nu se născuseră mari milionari în euro acum, nici ăștia din primării, din Consiliul Județean și nici de pe lângă ei, de la firmele astea private, când la Casa de Cultură a Sindicatelor, subsemnatul, directorul, acolo veneau primii întreprinzători. De la Vase Țepter până la Herbalife, de la toate afacerile, tot incubatorul de afaceri a României în primii ani, 90-91, s-a făcut prin Casa de Cultură a Sindicatelor, prin ochii mei. Mă uitam cum se zbat oamenii și cum încearcă și cum își rup gâtul și să apucă și ei să apuce de ce făceau alții, cărora le mergea mai bine, pentru că nu li se înfunda pe calea normală și pe calea corectă. Și atunci aveau succes și erau oameni de succes, cum sunt acum. Oameni de succes, cu jeepuri, cu vile, cu nu știu, care n-au dat un leu la stat și nici nu știu ce meserie au și de unde a făcut banii aia. Nu pot să explice. Deci, eu, dacă era să se pornească într-un climat de legalitate, eram primul, poate mare întreprinzător și om de afaceri al județului Buzău, care am avut în mână fabrica de bani numită Bingo și toate morile de făcut bani care au trecut numai prin Casa de Cultură a Sindicatelor. De la impresariat artistic, că să fac bani și acolo, de la așa zisul showbiz. Deci, de la ce vreți dumneavoastră? Nu s-a vrut. Cineva a dat drumul să facă neapărat capitalismul prin fraudă. A fost întrebat prim-ministru în anul 2001, aflat în Germania, prim-ministru de atunci, Adrian Năstase. Cum explicați rata înaltă a corupției din România? Și el a dat un răspuns cam așa. Rata înaltă a corupției din țara noastră se datorește faptului că în țara noastră, în această perioadă, are loc un transfer de proprietate. Avea loc un transfer deliberat de proprietate de stat, fabricile statului, că erau făcute fervechi, irigațiile statului, că erau făcute ceaone, că erau palate cu multe turnulețe. Deci deliberat
programatic se construia capitalismul prin jaf în România. Și noi vrem să trăim într-o societate normală. Normal, Deci, sănătos. el a spus că în țara noastră corupția este mare din cauza că are loc în această perioadă un transfer de proprietate. Așa ascundea el că trecea proprietatea statului sub diferite forme în conturile unora. Și când s-a întors, eu am adresat de la tribună că aveam acest drept, scrie în Constituție dreptul de control parlamentar asupra executivului. Și eu mi l-am exercitat. Explicați-mi și mie a cui proprietate se transferă și către cine se transferă și pe ce bază. Vorba lui Marin Preda. Pe ce te bazezi, mon cher? Răspunsul a fost îngălat, abracadabrant, așa, ocolit și învăluit și așa, pentru că oamenii se simțeau cu căciula pe muscă și dacă ridică căciula o să le zboare musca de acolo. Deci, în condițiile acestea, să nu ne mirăm că poate și oamenii care puteau să facă afaceri corecte au fost barați, blocați. Cel care era corect și își plătea toate taxele, erau făcute regulile de așa manieră că dădea faliment. Închidea, trăgea obloanele. Nu rezistau la un moment dat decât cei care erau pe mână cu cei cu diriguitorii banului public, cu statul. Domnul profesor, trebuie să tragem și noi obloanele, dar foarte pe scurt. Victor Ponta, demisie din funcțiile din PSD. Doamne, în primul rând ar trebui să se umble la curățenia dacă vrem să avem justiție, pentru că acum se umblă cu justiția. Nu poți să schimbi guvernul când ai făcut majoritate în Parlament, îl schimbi cu justiția. Trebuie schimbați întâi câțiva de la vârful justiției. Acolo sunt oameni de o moralitate execrabilă, sunt oameni care au crime la activ, sunt oameni care au nu numai crime financiare, ci și umane, sunt oameni care au făcut și desfăcut ca să fie promovați acolo șantajabili. Așa, dacă nu curățim sistemul, ca să avem justiție adevărată și lăsăm pe cei care sunt acum în CSM, nu le mai dau numele că nu avem timp, dar îi luăm altădată la rând dacă vreți, în înalta curte la vârf, în DNA la vârf, în ANI la vârf, că ați văzut ce era la ANI, ce figuri sunt. Da. Așa, Ade Bica, Horea Georgescu și ăștia care faceau dreptate să spună dacă sunt eu compatibil sau nu. Sunteți cam amatori. Deci, dacă nu facem curățenie acolo ca să avem adevărată justiție, vom observa fenomene din astea. Că să teme unul să se ducă în spital, că dacă vine, îl așteaptă mascați la aeroport, că dacă vine înăuntru, îl mai cheamă ea odată, că prima dată nu l-au întrebat bine, să-l mai întrebe a doua oară. Așa, să-i spui de conflict de interese, că în 2007 a colaborat cu unul care în 2012 a ajuns ministru. Da. Deci avea o forță de anticipație, apropo de telepatia și de alte aberații de acest gen. Deci și-a dat demisia ca să nu... Și așa sunt probleme de imagine, pentru că sunt foarte mulți faultați prin conducerea PSD da? Așa. Probabil că într-o bună zi o să se clarifice și dacă îi mai trebuie sau nu guvernare. Ăsta, dacă vrea cineva să le ia la întrebări, să mă întrebe pe mine și să-mi ceară o părere deschisă de ce ar trebui întrebat el de lucruri serioase, nu de ale. Da. Azi niște scamatori. Bun, domnul profesor, 10 secunde, trageți concluzia acestei emisiuni. Ce concluzie să mai trag? Justiția nu e justiție, administrația nu e administrație, e o societate bolnavă care trebuie să fie însănătoșită, în primul rând, de jos. Când poporul nu va mai accepta justiție de paradă făcută la televizor de către niște infractori, când nu va mai aștepta ca guvernele să fie schimbate de DNA, ci schimbate după regulile democratice, când vor ști că votul popular este suprema putere a poporului de a ști pe mâna cui să-și dea țara și viața, când vom face cu toții ce trebuie, poate că vom ieși din starea de marazm și de decădere actuală și vom intra și noi în rândul lumii și vom trăi și noi într-o societate normală. Dacă nu, nu. Vă mulțumesc, domn profesor, pentru analiza făcută și în această seară. Multă sănătate până data viitoare vă dorim. Ne mulțumim celor care ne-au urmărit, să aveți o seară bună, la revedere, numai bine.